Ai o singură viață. Ziua de astăzi nu ți-o mai dă nimeni. Ia-ți o bocceluță, indiferent că ai un copil, doi, fă-ți un plan de viață, vezi care sunt toate resursele și în loc să te întâlnești cu prietenele tale, ca la clubul stupidelor, să vă plângeți ce blestemate sunteți voi și ce soarte nenorocit aveți, bă, hai să fim 4 femei care se susțin între ele. Dacă ai avea un băiat și o fată, băiatul ei permite aproape totul, că e băiat. Dacă ai avea o fată, ei permite aproape nimic, că e fată. Așa s-a întâmplat și cu soțul tău. De obicei, 8 din 10 femei fac sex ca o cizmă, doar stau, gândindu-se că vine ăla, care e un taur, o forță a naturii și o să mă urce pe toți pereții, eu nu fac nimic, eu doar stau. El mă învârte când pe față, când pe dos, când cu spatele, când cu fața, așa mă învârte pe în aer și mă duce pe culmile fericirii. Depresia la femeie vine mai des din epuizare emoțională sau? Salutare, salutare la un nou episod Glow by Ramona. Cred că pot să o numesc o ediție specială și vă spun asta pentru că este așa un fel de premieră. Alături de mine astăzi este un doctor psiholog, ceea ce eu cred că îl cunoașteți majoritatea deja și cred că aveți o idee, însă m-am gândit zilele trecute înainte să-i fac invitația domnului doctor, m-am gândit că măcar o dată în viața asta, fiecare dintre noi s-a întrebat dacă partenera ne-a înșelat vreodată. Bună ziua! Bine v-am găsit! Zic așa la început că noi deja am stabilit că ne vom tutui. Da, corect. Bine te-am găsit, Ramona. Bine v-am găsit, bine te-am găsit. Nici măcar nu vreau să mai facem vreun intro. Și vreau să-ți pun o întrebare probabil clasică și deja auzită destul de des, dar vreau și eu să o pun și poate așa și pentru mine, într-o notă personală. Toți bărbații ar înșela dacă ar avea garanția că nu ar fi prinși? Nu, asta e cazul femeilor. Bărbații înșeală și se gândesc la consecințe ulterior. Femeile se gândesc prima dată la consecințe, după care, dacă își pot asuma consecințele respective, înșeală și ele. Deci bărbații nu se gândesc la consecințe inițial. Bărbatul, odată ce are oportunitatea, 9 din 10 se duc și văd ei după aceea cum o spală. Femeile, dacă au oportunitatea, se gândesc de 10 ori. Să nu se afle, ce tipologie de persoană este cea cu care ar putea înșela, ce părere și-ar face lumea, cum s-ar putea întâmpla scenariul respectiv astfel încât să nu se afle. Deci se gândesc, au o scenaristică preliminară. Bărbatul nu, bărbatul dacă are oportunitatea asta, se gândește la scenariile sexuale de principiu, se gândește cât de mișto o să fie și ce noroc a dat peste el. Dar e adevărat că toți bărbații înșală? Toți bărbații care au oportunitatea, ca și toate femeile care au oportunitatea, dar se cadrează oportunitatea respectivă pe scenariile lor. Femeile sunt precondiționante, bărbații nu. Și atunci ce ne facem cu noțiunea asta de iubire? Cred că ai mai auzit și știi probabil deja că atunci când suntem înșelați spunem eu credeam că mă iubea. Da, dar asta este mai degrabă o tipologie feminină. Vezi, aici este o diferență de gen. Bărbatul poate iubi femeia cu care este și în egală măsură poate înșela fără niciun fel de problemă cu o colegă, o prietenă, o cunoștință. Și nu doar cu una, poate și cu două, poate și cu trei, în funcție de oportunitățile pe care le are. Pentru că bărbatul nu face prin excluziune. Bărbatul când înșeală nu se gândește să schimbe. Bărbatul se gândește să completeze. Femeia este cea care se gândește în momentul în care are oportunitatea de a înșela, dacă nu cumva personajul respectiv este mai bun decât ce are ea acasă și atunci, de fapt, înșelatul la ea este o nouă oportunitate de relație de cele mai multe ori. Am înțeles, deci cumva pentru femei în clipa în care înșală există goluri mari, nu, în relație? Pe de o parte. Sau pe de altă parte se gândesc că este o formulă updatată a ceea ce au ele acasă. E formula 2.0 față de 1.0 ce are acasă. Femeile evoluează, pretind relațiile pe principiul evoluției. Este mult mai bun decât ce am acasă. Și se referă la plan de viață, la câtă siguranță îi poate oferi bărbatul respectiv. Pe când bărbatul se gândește doar că este încă o tipă drăguță și dacă e drăguță, de ce nu?
O adăugăm pe listă. Mm-hmm. Completăm lista. Interesant ar fi să porți o discuție live cu persoanele respective înainte de a înșela, știi? Să ai un bărbat care a primit o oportunitate, o femeie care a primit o oportunitate. Cu bărbatul discuția se termină în primele 5 minute, băi, e mișto, îmi place, abia aștept să o fac. Femeia vine și spune, da, e colegul meu de la muncă, dar este căsătorit sau nu este căsătorit, are un copil, nu are un copil, este șeful meu, câștigă mai bine, nu câștigă mai bine, mi se pare că se îmbracă mai frumos decât ăla de acasă, îmi vorbește mai mult, mă ascultă mai mult, mă respectă mai mult, deci mă cert, este mult mai bun decât cel de acasă. Când iertăm infidelitatea, creștem cumva toleranța la durere? Creăm obișnuință. Pentru că în momentul în care ai aflat că ești înșelat, înșelată, ai doar două variante oneste. Treci peste și te oprești acolo, nu mai pui întrebări suplimentare pentru că apare acea problematică. Știi, eu am aflat că m-a înșelat partenera și mă duc. Da, de ce? Da, cu cine? Da, tocmai acum? Da, de ce mie? Da, de ce cu ăsta? Da, cum a fost? Da, de câte ori? Da, unde? Da, cum v-ați întâlnit? Da, ce ați făcut? Da, e never ending story. Și fiecare dintre cei înșelați vin și îmi spun, am niște întrebări și dacă mi s-ar răspunde la întrebările respective, poate ar fi mai bine. Nu. Întrebările suplimentare nu fac decât să adâncească problema. Pentru că nu există răspuns la întrebarea de ce ai înșelat și tu să spui, asta era. Chiar îți mulțumesc că m-ai înșelat. Uite, da, am meritat-o, este foarte bine că ai înșelat, sper că a fost o experiență minunată pentru tine, acum putem să mergem în relație mai departe. Nu, nici poveste. În momentul în care ai aflat că a înșelat partenerul, ori ceri aceste întrebări suplimentare și te desparți pentru a înțelege cu ce ai greșit tu, că poate într-adevăr ai împins partenera în direcția respectivă, ori faci dreapta, nu s-a întâmplat niciodată, gândește-te că a doua oară nu mai iert un astfel de lucru, iert de data asta, dar nu uit, următoarea dată n-am să uit, n-am să iert, n-am să merg mai departe. Alte variante sunt doar never ending story. Bun, și să spunem că abordăm așa problema și îi spun partenerului meu, m-ai înșelat odată, te iert acum, mă rog, nu uite, trec acolo pe lista aia, încă nu pe lista neagră, nu te exclud de tot din viața mea, a doua oară dacă mai faci, s-a terminat. Dar, statistic vorbind, se repetă. Asta vreau să vă întreb. Pentru că trebuie să ne mai gândim la un lucru. Când îți alegi un partener, o parteneră, gândește-te ce tipologie de caracter are, ce temperament are, cât de vizibilă sau vizibil este social. Pentru că una este să-ți iei un partener de 180 de kilograme care lucrează într-un birou de contabilitate cu 2 persoane octogenare, alta este să-ți iei un tip super vizibil, super cunoscut, care arată foarte bine, merge în tot felul de medii. Este foarte ușor, noi suntem un popor ipocrit. Așa am fost, așa suntem și așa o să dispărem după fața pământului ca popor ipocrit. Este foarte simplu să-l judeci pe ăla care e supus la o grămadă de stimuli, tu, gică de la țară, care n-ai nicio oportunitate, n-ai nicio variantă. O te bă cum înșeală ăla. Păi prietene, ăla într-o zi are de 1.000.000 de ori mai multe oportunități decât vei avea tu într-o viață. La fel și la femei. Ai văzut, dragă, a înșelat nemernica. Spuse ea, mușcând dintr-o șaorma și curgând pe ea, nu știu, maioneză. Că cine mă place să mă placă și așa. Păi nu te-ai plăcea nici tu. Și atunci, în momentul în care eu am decis să intru într-o relație cu veșnica Maria, care e superbă, e minunată, e într-un anumit mediu unde este supusă la o grămadă de stimuli, atunci trebuie să știu că ar trebui să o merit, să o recâștig de fiecare dată. Să o recuceresc de fiecare dată. Am spus-o și am să o repet, orice relație are 2 faze, cucerire și construcție. Este important să o cuceresc, dar și în faza de construcție trebuie să rămân cu anumite elemente de recucerire perpetuă. Și să mă gândesc că la cât de frumoasă este, cu siguranță sunt o grămadă care și-o doresc. Și atunci eu n-ar trebui să mă pun pe coadă, spuneam, cucerit-o, este a mea, vin acasă, niciun fel de problemă, nu mai am foarte multe responsabilități. Responsabilitățile sunt la fel ca la începutul relației. Îmi recuceresc partenera de fiecare dată și dacă vrei, singurul lucru care mă poate ajuta e să mă rog la Dumnezeu să nu mă înșele, pentru că la câte oportunități are, cu siguranță va găsi variante mai bune decât mine. Și ăsta este un mecanism de progres. Noi, fiind un popor ipocrit, nu o să înțelegem niciodată. Iubita mea, dacă ești acasă și ai 170 de kg, cumva îl împingi pe ăla să înșele. Dragule, dacă ești acasă, puțea transpirație, nu i-ai mai adus o floare, nu i-ai spus că e minunată, de ce crezi că ar rămâne cu tine în relație?
Pentru că de multe ori înșelăm supracompensând ceea ce avem sau nu avem acasă. Bun, deci cumva cred că mi-ați răspuns la întrebarea pe care o aveam pregătită, dar totuși o pun și mă corectezi, iartă-mă, Chiar că te rog, încerc să mă fie, obișnuiesc tată, așa. fiica mea, pune. Așa, excelent, amin. Dacă noi suntem înconjurați și suntem de o grămadă de oportunități, cum le spui tu, de a înșela, atunci așa trebuie să procedăm într-o relație, ca partenerul să nu fie împins, să aleagă vreuna din oportunitățile astea, adică trebuie să fim atenți, trebuie mereu să cucerim, să aducem o floare, să nu uităm partenerul, să nu lăsăm să se pună praful pe el, ca să zic așa. Cel mai important lucru în faza de construcție este să cultivăm relația. De cele mai multe ori întreb pe cei care vin în terapie, care-i suma ritualurilor dintre voi? Ok, vă duceți la serviciu, veniți acasă. Ce faceți acasă? Unde-i filmul? Unde-i teatru? Unde-i opera? Unde sunt spectacole? Unde este plimbarea în parc? Unde sunt momentele pentru voi? Unde v-ați dat cu rolele? Unde vă plimbați cu bicicletele? Unde vin prieteni la voi? Unde vă duceți la prieteni? Unde e seara de poker? Unde e seara de fete? Unde e seara de băieți? Noi nu știm să cultivăm relațiile de cuplu. De cele mai multe ori bărbatul se mobilizează cu 150% resurse pentru a face totul să o aibă pe Maria. După ce o are, deja e obosit. Și nu mai are disponibilitatea de a cultiva acea relație. O relație trebuie cultivată tot timpul. Nu am cucerit-o, o aduc acasă și o agăț undeva. E a mea, bine că e a mea, am făcut ce era de făcut, din momentul ăsta facem copii, mâncăm acasă, dormim împreună și mergem la serviciu. Dar statistic vorbind, e adevărat că femeile iartă mai mult decât bărbații o infidelitate? E incontestabil. Dacă vrei procentual, cam 8 din 10 femei uită și iartă și cam 1 din 10 bărbați. Ce tristă e statistica asta. Și mai pentru mult mine. Și mai mult decât atât. De principiu, 90% dintre femeile care iartă sunt mai degrabă dependente, nu iubesc. E important să subliniem lucrul ăsta cu toate înjurăturile pe care eventual le voi lua ulterior. Le este foarte greu să-și recunoască, băi, am iertat. Am iertat pentru că vroiam să meargă cuplul mai departe. Nu, prietena mea, ai iertat pentru că ești dependentă de el. Pentru că ți-e frică eventual că nu te mai ia altcineva. Pentru că ai investit destul de mult în relația asta și te-ai obișnuit cu suma ritualurilor în care tu ești doamna X și nu vrei să renunți la principiul faptului că ești doamna X, că ești recunoscută și cunoscută ca doamna X și că ți este greu și ți-e frică. Foarte multe, peste 90% dintre femei, sunt obișnuite cu statutul social sau le este frică ulterior că vor trece printr-o sumă de relații și nu va rămâne nimeni cu ele. Pentru că, ca și femeie, tu știi foarte bine, oportunități de a ieși cu cineva la o cafea găsești. Oportunitatea de a construi o relație, pentru că pe voi o relație toxică vă obosește. Tu, Ramona, într-o relație despre care ai venit la mine să te plângi, nu ai ieșit din relația respectivă pentru că ești foarte obosită de relație și tu nu mai ai disponibilitatea să ieși cu 2, 3, 4, 5 bărbați, să vezi care poate reprezenta o oportunitate pentru tine, să treci prin pașii ăia preliminari în care, Ramona, hai să ieșim la o cafea. Bine, Constantin, hai să ieșim. Ce faci, Ramona? Cum ți-e ziua? Bine, Constantin, la tine cum e? Păi, Ramona, ce ai vrea tu să faci pe viitor? Ce-ți place ție? Constantin, uite, îmi place asta, dar ție ce-ți place? Oamenii sunt atât de mâncați de relațiile toxice și au o frică atât de mare și se știu cu musca pe căciulă atât de mult, încât sunt conștienți că ei nu mai pot dezvolta o nouă relație, că nu mai sunt prezumtiv pregătiți pentru o nouă relație. Nici nu vreau să mă gândesc de câtă vindecare cred că e nevoie și de terapie, probabil după o relație toxică din care reușești să faci pasul, să Băi, ieși. chiar nu. Nu. Chiar nu. Știu Asta că mulți este dintre colegii mei indică, băi, ai o relație toxică, ieși din ea, spun, da. stai un an de zile cu tine și după un an de zile când te... Dă-ți timp, nu? Dă-ți timp să fii singur Termină și cu să prostiile. te vindeci. Nu, la anul o să fii tot tu plus un an, pe care nu ți-l mai dă nimeni. Eu te trezesc și spun, băi, fii atent aici, că procesul ăsta de vindecare va dura o viață. Nu e un proces de vindecare care durează fix un an și după un an de zile te trezești într-o dimineață să te uiți la tine în oglindă și sunt vindecat. Sunt o altă persoană. Ești pe naiba. Ești mai ciufulită de anul ăla
de nu este adevărat. Ne mai vorbim de cealaltă tâmpenie care se pretinde în terapie de multe ori. Ramona, hai să stăm de vorbă un an de zile să te vindești, să vedem cu ce ai greșit tu în relație, cu ce a greșit el, ca să înțelegi. Să înțelegi ce? Pentru că tu, Ramona, în relație cu George, în relație cu Călin sau Cătălin, ești altă Ramona. În funcție de vârstă, statut social, copii sau nu copii, cum se comportă față de tine, temperament, caracter. Ce antrenezi tu? O relație toxică, păguboasă pentru tine, care să te pregătească pentru ce? Pentru nimic. Și eu atunci spun, Ramona, ok, ești sau nu ești din relație, nu este treaba mea. Hai să devii tu o variantă mișto a ta, să-ți placă ție de tine și termină cu prostiile în care sunt într-o relație toxică, uite ce mi-a făcut ăsta. Nu, hai să plecăm ca la Clubul Alcoolicilor Anonimi. Sunt Ramona, ce vârstă ai tu, habar n-am, 30 de ani, sunt într-o relație toxică, dar eu vreau să, cu liniuță de la capăt. Vreau să mă simt mișto, vreau să mă simt iubită, vreau să râd în fiecare dimineață, vreau să zâmbesc, vreau să merg la sală, vreau să țin un regim alimentar, vreau să ies cu prietenele, vreau să. Și pe timp ce vei îndeplini vreau să astea, te vei depărta prin excluziune dintr-o relație mai mult decât păguboasă și mai mult decât atât. Tu vei înflori într-un câmp infertil. Tu îi vei demonstra le debită că nu poți permite nimănui să te ducă într-o variantă proastă a ta. Noi trebuie să ținem cont de asta și să terminăm cu statutul ăsta de fefeleaga și moromete. Vai, în ce relație sunt. Dar cine te-a băgat, prietene? Păi nu pot, dar ce-ți face? Ești Ana lui Manole, ai zidit 3 sferturi și nu te poți mișca? Poți fi cea mai bună variantă a ta tot timpul, mai ales că noi încă din copilărie ne antrenăm în asta. Nu ne lasă părinții trebuie să facem nu știu ce pentru profesori. Când o să mă fac eu mare, țeapă, când te faci tu mare și ești pe picioarele tale, nu ești în stare. Și nu vrei să înțelegi cum ai putea să fie o variantă mai bună a ta, pentru că de data asta ghiși ce ești liber. Și nicio relație nu te ține să devii o variantă mișto. Nici o relație. Dar pe de altă parte, o terapie corectă, bună, pentru că deja am vorbit un pic despre tot felul de terapii care se presupun a fi bune și poate că nu sunt. O terapie corectă, bună, ajută mai mult ieșirea asta dintr-o relație. Și ieșirea, dar și post-ieșire. E incontestabil, pentru că eu plec de la premisa că înăuntru tău este un copil care vrea să se joace. Copilul ăsta care și-a promis toată viața că în momentul în care va fi adult se va face fericit pe el însuși. Nu mă interesează traumele tale, sunt plictisitoare și pentru mine și pentru tine, iar retrăirea traumei se numește ecforie și este parte din schizofrenie. Nu ai nevoie de retrăirea traumei la nesfârșit. Retrăind trauma, tu ți împiedici creierul să facă ceea ce el este construit natural să facă, să uite, să treacă peste. Am mai dat exemplu și o să-l mai dau. Dacă te-ai născut la 1900 în Germania, în 14 intri în război, în 18 se termină războiul, în 19 treci până gripa spaniolă, ulterior foamete. Când să te trezești în 39, ghiși ce? La 39 de ani intri iară în război, pe care îl termin la 45. Păi el ar fi trebuit să trăiască 2500 de ani, să-și tot retrăiască traumele, cum i-au murit oameni pe lângă el, cum el n-a putut să facă dragoste, n-a dormit cu soția lui, nu știe ce s-a întâmplat și cu ea. Și eventual să se mai și vindece. Și ar trebui vreo 2000 de ani cu această procedură să se vindece. Pentru că ăla chiar a trăit fiecare zi în bătaia gloanțelor. Și vii tu și te plângi că, vezi, Doamne, nu mă respectă partenerul. Dă-l afară! Din viața ta, nu din casă. Caută-l pe ăla pe care să-l inspiri, pentru că sunt două probleme. Nu te respectă pentru că l-ai ales prost sau nu te respectă pentru că tu însăți nu ești și nu știi să fii respectabilă. Fă totul să fii iubibilă, respectabilă, dorită și dacă nu ți se întâmplă, programul Rabla la bărbați. Next one. Ai o singură viață. Și lasă aia cu copiii, rămân pentru copii, pentru că același sfat îl vei da tu copiilor tăi în aceeași circunstanță. Făcând lucrul ăsta, le demonstrezi copiilor. Din nou vin colegii mei, spun, vai, traumă de abandon, că se desparte mama de tata, etc. O imbecilitate absolută. Nu, copilului mă duc și îi spun, băi, relația cu maică ta nu mai merge.
I-am adus flori, am invitat-o în oraș, am invitat-o în vacanță, i-am cumpărat cadouri, cât mi-am permis. Acum nu vorbesc doar de clasele sociale high. Am încercat să ne plimbăm în jurul blocului, am furat o floare din fața blocului și am adus-o. Nu mai bucură nimic. Am încercat, 1 an, 2. Nu mai pot. Uite ce trebuie să faci în viață dacă încerci. Ăsta e exemplul pe care vreau să-l înțelegi de la mine. Încearcă să scoți partenera, făcând-o cea mai bună variantă a ei. Cât poți. Pentru că tu nu ești psihologul ei, nu ești tasul, n-ai nicio datorie. Ai o datorie semi-morală în a încerca lucrul ăsta atâta timp cât nu te strică pe tine, pentru că boala să ia la un sănătos, în sănătate la un bolnav. S-ar putea să mă chinui să o fac cea mai bună variantă a ei, atât de mult, până când mă îmbolnăvesc și eu. Nu, eu îmi voi propune o lună, 1 an, îi voi spune, iubita mea Ramona, anul ăsta, voi face totul să te simți iubită, fericită, dorită, împlinită. La sfârșitul anului tragem o linie. Nu îmi veni cu reproșuri că ți-am adus flori de-am luat doar de nu știu câte ori, pentru că tu la rândul tău n-ai venit în participațiune spre mine. Ți-am adus de câte ori m-a dus capul. Și am făcut totul ca să fii bine. Împotriva voinței tale, evident. După 1 an de zile îți strâng mâna și spun, pentru copilul nostru vreau să-i arăt ce are de făcut. Dacă a nimerit într-o relație cu cineva care e bolnav, mie ca terapeut cu 10 de ani de experiență, dacă îmi faci cunoștință cu prietena ta care are o boală peste medie, o tulburare psihologică peste medie, în relații, tulburarea respectivă nu se vindecă. Pentru o tulburare peste medie, pentru o tulburare de personalitate, pentru o tulburare gravă de comportament, pentru o afecțiune, pentru o depresie, pentru o distimie, pentru o ciclotimie, nu sunt bună în relație. Pentru că va spune, dar ce vrei să mă schimbi? Eu vei spune, da, dar știi, e meseria mea, uite, vreau să-ți fac bine. Păi nu, tu vrei să facem ca tine? Iubita mea, ca mine înseamnă spre binele tău. Păi vezi, ca tine. Iubita mea, hai să facem ca mine de data asta. Și ca mine înseamnă eu plec. Da. Păi, de ce pleci? De ce nu rămâi? Pentru că am încercat să fii bine și tu nu vrei. Avem 2 variante. E ca mine bine pentru amândoi, e ca tine rău pentru amândoi, e ca tine nu vreau. Și atunci, la revedere, tabără dragă, la revedere, noi plecăm, pentru că avem o singură viață pe care trebuie să ne trăim în consecință și trebuie să fim un exemplu și pentru prieteni. Suntem o nație de ipocriți toxici. Mă întâlnesc cu 5 prieteni, toți se plâng de soțiile lor. What the fuck? Păi mă că le fac eu cunoștință lor, că dacă voi nu sunteți în stare să plecați de lângă ele, vă ajută Constantin să le trimită 5, 10, 20 de băieți să vă scape mă de ele, că voi sunteți atât de dobitoci încât nu vreți să ieșiți din relațiile alea. Știți cum e, cine le privește zice aia, de ar fi așa ușor. Dar chiar cred atât de ușor e. Dar cred că, da, contează un pic și educația în sensul Nu ăsta. înseamnă, asta se numește asumare. Am spus-o și am să o repet. Sunt pacienți care caută terapeuți să-i transforme în victime și caută vinovați și pacienți care caută soluții. Pe mine cei care caută vinovați nu mă interesează. Bun. Pentru că eu nu pot să antrenez statutul unei victime. Te antrenezi în statutul de victimă, victimă rămâi. Nu, înăuntru tău este copilul despre care vorbeam acum 8 minute. Eu vreau să-ți antrenez copilul ăla. Vreau să te învăț cum te poți face fericită pe tine însăți. Așa cum poți să-ți dai mâncare singur, așa cum te poți masturba singură, așa cum pleci singură la serviciu, așa cum îți poți cumpăra singură un cadou, tot așa îți poți schimba în plan disciplinat întreaga ta viață. Și există riscul să fii fericită. Și ce risc frumos dacă ești așa. Vreau să mă lămuresc cu ceva. Un bărbat care spune a fost doar sex, după ce a fost prins că a înșelat. Minte? Nu, are sau dreptate. Nu? Deci doar asta e. A separat cumva partea emoțională, să-i spunem, nu? Oarecum. Sunt și 1 din 10 cei care se implică cu comportament mai degrabă feminin. Dar principial 7-8 o vor face. Și dacă au 3 variante, presupunând că sunt într-o clădire de birouri sau într-un sat unde și în vârful satului, și la mijlocul satului, și în capul satului are 3 variante, o va face în toate 3 circumstanțele și nu pentru că are nevoie de validare, am mai auzit o idioțenie. Pentru că poate, pentru că așa îl creșteți toți și toate. Pentru că știi ce este culmea culmilor? Femeile judecă băieții crescuți la fel de prost cum își cresc și ele băieții,
de alte femei. Dacă ai avea un băiat și o fată, băiatul ei permite aproape totul, că e băiat. Dacă ai avea o fată, ei permite aproape nimic, că e fată. Așa s-a întâmplat și cu soțul tău sau cu iubitul tău. Și așa îi vei face și tu, că următoarea parteneră a copilului tău va veni și tu vei fi soacra aia de care tu te plângi acum. Se repetă pattern-ul ăsta la nesfârșit. Dar că am vorbit despre asta, când un bărbat înșală repetat, înșală doar pentru că are mai multe oportunități și cumva a deschis deja prima ușiță pentru prima oară? Pentru că e bulbuit. Pentru că poate. Independent de tine. Pentru că poate. Pentru că așa a fost crescut. Pune-l pe un băiețel să aleagă între 10 mașinuțe. Nu e în stare. Voi, fetele, creșteți altfel, aveți o păpușă favorită. Trebuie să ieșim din zona asta a familiei tradiționale prost înțelese. Poți rămâne într-o familie. Am mai auzit oameni care au spus, tu nu crezi în familie. Nu, eu cred în instituția familiei. Consider că o societate trebuie să aibă la bază o familie, în măsura în care eu și cu tine putem negocia și renegocia relația la nesfârșit, făcându-ne fericiți. Dacă tu nu vrei să vorbești, dacă tu nu vrei să găsim cele mai bune soluții, dacă nu vrei să mergi în terapie de cuplu, dacă vrei să străiești dramele vieții tale, nu mă interesezi. Da, dar care doare mai tare? Trădarea sexuală sau cea emoțională? Păi, din punctul meu de vedere, cea emoțională. Și așa ar trebui să fie. În schimb, și implicarea emoțională e diferită. Voi, femeile de principiu, sunteți cele care vă implicați emoțional, spuneam mai devreme, e cumva sindromul maimuței, nu dați drumul la o cracă până nu găsiți alta mai bună. Și de aici și noțiunea, cred, de bărcuță de salvare la femei. Când se simt probabil, simt că relația nu mai funcționează, așteaptă până găsesc pe altcineva. Pentru că îți explicam mai devreme, le este frică să iasă în societate și să înceapă să caute. Și la job. Femeile schimbă mult mai greu jobul decât bărbații. Și dacă primesc o oportunitate de job din partea cealaltă și pun o grămadă de întrebări cu toate prietenele lor, bărbatul a primit o altă oportunitate, chiar dacă pare așa ceva iluzoriu, să duce. Bărbații sunt mai visători din punctul ăsta de vedere. Bine, acum vorbim ca și generalitate, nu de procent 100%. Procent 100% ca și diferențe între bărbați și femei nu există. Noi acum vorbim despre generalități legate de bărbați și legate de femei. Corect. Care sunt primele 3 semne că o relație este deja pe moarte? Nici n-ai nevoie de 3 semne. Este același lucru. Lipsa bucuriei sau nefericirea. Dacă lipsa bucuriei sau nefericirea este mai mare decât suma plăcerilor dintr-un cuplu, mult mai mare, n-ai ce să cauți acolo. L-am denumit sindromul Ana lui Manole. Te duci la fund pe timp ce trece. Da. Nu ai ce să cauți. E un singur Din păcate, lucru. cred că așteptăm, în general, noi femeile, așteptăm destul de multe semne, nu doar 3. Da, sau poate nu reușim să ne dăm seama cât de nefericite suntem. Poate spune că suntem doar un pic nefericite. Băi, nu mai jucați rolul ăsta de victime perpetue. Voi, săracele de voi, cât vă sacrificați voi pentru relații respective? Băi, sacrificiul ăla e o tâmpenie absolută. Nu sunteți Ecaterina Teodoroiu. Nu sunteți pe front. Care sacrificiu? Am spus-o mai devreme, e un sacrilegiu să crezi că e un sacrificiu. Nu este niciun sacrificiu. Stați acolo că vă e frică să vă găsiți o altă relație. Pentru că voi, prin expunere, să ieși cu 3-4 bărbați, deja vei fi considerat într-un anumit fel de către societate. Și ți-e frică de vocea societății pentru că am rămas o nație de peizani din punctul ăsta de vedere. Avem o gândire de 1600. Deci, rămâi acolo nu din sacrificiu. Rămâi acolo din frica ta de a nu fi judecată de societate și din lipsa ta de oportunitate. De asta și aștepți barca de salvare. Da. Interesant. Să terminăm cu ideea asta de vai, Doamne, m-a rămas pentru copii. Nu ai rămas pentru copii. Copiii n-au nevoie, de exemplu, unei femei ratate. Au nevoie, de exemplu, unei femei care să le dovedească ce vor face ele. Sau ce vor trebui să facă ei, ele, fete, băieți, mai târziu când se vor afla în aceeași situație. Deci le dau un exemplu prost și le cere altfel. Sau altceva. Excelent. E bine că de fapt ne încurajezi. Ne încurajezi să fim un pic
mai puternice decât... Și nu vorbesc aici despre treaba asta cu victimizarea. Eu zic că și în jurul meu aud destul de des foarte multe femei care se plâng că ele sunt într-o relație toxică, că ele rămân acolo și Întreabă-le că nu pot cine te ieși ține. de acolo. Cine te ține? Eu știu că sunt și conștiente, adică la un moment dat răspunsurile sunt da, ar trebui să plec, dar nu pot ieși din asta. Mi-e frică de singurătate, mi-e frică de... Și apoi încep fricile. Și sunt enumerate frumos și în general sunt aceleași. E frică că pierde ceea ce are în relația respectivă, e frică că va fi judecată de societate expunându-se. Dar fricile astea se rezolvă. Și dacă am avea terapie așa cum o pretind pe a mea, am crește gradul de încredere a femeilor care ar veni acasă și ar spune: băi, ești un bădăran nesimțit, ești un necioplit. Nu meriți, mă, o femeie ca mine. Închid relația cu tine și mă duc să-mi caut o altă relație. Indiferent, mă, că mă veți considera cum vreți voi să mă considerați. Pentru că știi ce? Nu mă interesează, mă, cum mă considerați voi. Mă interesează ce este în sufletul meu. Cum am spus-o de fiecare dată. De asta nu mă interesează pe mine feedback-urile celor care urmăresc materialele cu mine. Dacă ți atașezi și CV-ul la feedback-ul respectiv și îl trimiți pe adresa redacției, poate mă interesează. Așa că ești tu, gică, din colțul străzii, care la o bere spărgând semințe, vrei tu să-mi dai un feedback că n-am eu dreptate și că știi tu? Din punctul meu de vedere, nu intră la nicio categorie a oamenilor pe care aș putea, măcar vreodată pe lumea asta, să-i ascult. Ești totalmente dezinteresant sau neinteresant pentru mine. Nu-mi pasă de opinia ta. Și atunci, ca femeie, ar trebui să judeci în consecință. Ai o singură viață. Ziua de astăzi nu ți-o mai dă nimeni. Ia-ți o bocceluță, indiferent că ai un copil 2, fă-ți un plan de viață, vezi care sunt toate resursele și în loc să te întâlnești cu prietenele tale, ca la clubul stupidelor, să vă plângeți ce blestemate sunteți voi și ce soarte nenorocit aveți, bă, hai să fim 4 femei care se susțin între ele. Hai să ne mutăm toate undeva și hai să ne sprijinim toate. Ai tu, fată, vreun coleg mișto? Ai tu, fată, vreun prieten mișto? Ai tu, fată, vreun frate? Ai tu, fată, vreun vecin? Ai tu, fată... Haide, mă, să fie ca în Friends, mă. Hai, mă, să facem o casă a veseliei femeilor și să mergem mai departe în viața asta. Ne susținem între noi copiii, că toți suntem noi victimele alea supreme și ne sacrificăm pentru familie. Dar nu vreți voi 4 să vă mutați într-un apartament cu 3 camere și să vă sacrificați una pentru cealaltă făcându-vă viața frumoasă? Dacă bărbații din viața voastră sunt de merdră? Bun. Adică te-am avertizat înainte de podcast că soluțiile pe care le dau, știu că pentru societatea noastră de peizani pare ăsta vorbește din cărți. Prieten, nu ți-am dat niciun citat din nicio carte, iar tu n-ai citit cărți ca să știi dacă am dat citatul din vreo carte. Nu, eu ți-am spus de la bun început și pot să afirm și aici în podcast, eu fiind foarte directă de altfel, că mie mi-a plăcut foarte mult abordarea pe care tu o ai, pentru că mi-am făcut și o research un pic înainte să-mi aleg invitații și mi se pare că e o altă abordare. E directă, transparentă și cred că avem nevoie de așa ceva. De asta cred că încă un podcast pe care îl adaugi la palmaresul tău, că sunt multe la care ai participat, cred că poate fi o oportunitate bună, nu doar pentru noi, pentru femei, pentru că eu cred că deja lumea își dă seama că mai pe popular, odată dai în femei, odată dai în bărbați. Deci cumva nu alegi neapărat o tabără, ci pur și simplu explici de pe ambele maluri cum stă situația și avem nevoie de lucrurile astea. Fac analiza. Da, e cu ghilimelele de rigoare. Eu spun că sunt doar perspective, poate din... practică. Da, era să zic șuzi, că o iau și eu pe englezisme ca să nu mă dau aici bătută după atâtea franțuzisme. Da, din perspectiva fiecăruia, ca bărbat, ca femeie, dar și din perspectiva doctorului, care, iată, presupun că ai foarte mulți pacienți care vin ca și cuplu, care vin poate și individual și care au multe povești. Incontestabil. Iar noi avem nevoie de oameni care să dea un pic din casă, evident, atât cât se poate, din punct de vedere al confidențialității. Ăsta este motivul pentru care și în terapie de cuplu chem separat. Pentru că odată veniți împreună, vor repeta același rol și aceleași certuri, plictisitoare, dar pe bani, inutile și pentru ei și pentru mine și pentru societate în integrum. Și atunci spun, vino tu separat
cu prietenul tău separat, deschide-te tu total și asumă-ți că analizele ies cum ies. Același lucru și legat de partenerul tău. Pentru că tu nu te vei putea deschide 100% gândindu-te la ce va spune partenerul. De cele mai multe ori când vin doi români în terapie, vin în terapie pentru a înțelege la final, fiecare ia feedback-ul negativ legat de celălalt. Deci cumva s-ar abține, nu? Mă gândesc să... Se abțin și vin pentru a înțelege, eu vin în terapie cu tine de cuplu să-ți spună ăla cât de nemernică ești și că eu aș fi altfel dacă tu n-ai fi așa. Și tu vii din același motiv să ne spună ăla cât de nemernic sunt eu și ce minunată și nemaipomenită ești tu și cât te stric eu. Deci cumva vrei să-ți țină cineva partea, cam așa. E incontestabil. Da. Tocmai din acest motiv voi spune, veniți voi separat. Ca să primiți un feedback oneros, fiecare fresh, cinstit, onest despre voi și despre faptul că viața nu este o capcană. Viața este o alegere. Și scopul vieții este să iubim. Nu poți iubi cu adevărat dacă nu te iubești pe tine. Iar asta în care tu te sacrifici, când spui eu mă sacrific pentru că, asta este o formă de neiubire pe care ți-o oferi ție însăți. Și nici nu poți pretinde că ești creștin sau credincios în momentul în care tu te sacrifici. Pentru că credința nu înseamnă sacrificiu. Și nu în raport cu o relație proastă. Sacrificiul poate fi legat de copil. Poate fi legat de starea de sănătate a cuiva apropiat. Poate fi legat de părinți. Pe care, din nou, eu nu sunt de acord să-i judecăm, pentru că în marea lor majoritate cei care judecă părinții sunt exemple mult mai proaste și ei vin și spun, știi de ce sunt eu un exemplu prost? Pentru că așa am fost crescut. Spuse el la 40 de ani. Păi, prietene, tu ai plecat de lângă domnul Tactu și doamna Măta cu cratimă. De 20 de ani. Atât de prost ai fost încât 20 de ani ai trecut în viață. Și n-ai înțeles nimic. Iar până la 20 de ani, n-ai avut și tu prieteni, n-ai avut și tu cunoștințe, n-ai avut și tu profesori, n-ai putut să-ți iei și tu exemple din altă parte. Că, cum povestești tu, pare că 40 de ani ești un film mut, prost, alb-negru, în care tu ai stat doar cu maică ta și cu taică-tu, care te-au închis undeva. Că tu ai fost o minunăție, tu ai fost un Ronaldo dacă intrai în fotbal. Ai fost un Picasso dacă te apucai de pictură. Bineînțeles că nu te-ai apucat niciodată de nimic. Și vrei să blamezi pe alții la 40 de ani. Feriți-vă de partenerii și partenerele care vă spun că sunt o variantă proastă pentru că așa au fost crescuți. E ca și când ar spune, eu n-am înțeles nimic despre viață din cauza lui mama și al tata. Și aia spune, trăiește-mă cu măta și cu tactul. Îți fac un bine. Dacă tu la 40 de ani, la 30 de ani, la 50 de ani spui asta, n-are rost să vă spară relația. Bun. Ce tip de cuplu ajunge cel mai repede la divorț? Înșelatul. Cuplul în care unul dintre cei doi a înșelat. Pentru că este schizma peste care noi ca și societate trecem cel mai greu. Al doilea atribut sunt adicțiile. Alcoolul, drogurile, jocurile de noroc și chiar senzațiile tari pe care nu foarte mulți le subliniază. Când îți iei un partener căruia îi place kitingul, cursele, cozonași pe varză, chestii de genul ăsta, ăla nu trăiește pentru tine. Tu, ca și experiență în privința adrenalinei, ești low. Ăla trăiește în căutarea de adrenalină, să se cațăre, să se dea cu nu știu ce, să se dea cu nu știu cum, să se ducă cu băieții nu știu unde. Ăla a rămas la 4 ani. Diferența între el și un câine lume nu este foarte mare. Mă gândeam acum la toată treaba asta cu infidelitatea, că eu pun accent pe infidelitate aici. Oare de ce? Am o întrebare referitoare la asta, o altă întrebare. Un anturaj în care se normalizează înșelatul poate cumva influența, să-i zicem, un bărbat să devină și el ca ceilalți? Sau și el e deja cumva? Și o femeie. Pentru că sintagma de eu este un sofism prost înțeles. Așa sunt eu. Deci recunoști că ești un circuit închis prost. Așa sunt eu. Trebuie să conțină comportamente adaptative. Nimeni nu se naște cu sticla în mână. Ce bine că m-am născut, direct alcoolic. Nimeni nu se naște curvar. Nimeni nu se naște criminal. Toți ne naștem puri din punctul ăsta de vedere. Suntem rezultanta mediilor de creștere.
Dar nu doar a mediului de acasă, să terminăm cu imbecilitatea asta. Acasă e un procent de 80% când te naști, pentru că nu e doar maică-ta și taică-tu, mai sunt și alte interferențe, inclusiv televizorul, muzica pe care o asculti și așa mai departe și de care nu ești conștient, și pe timp ce înaintezi în vârstă devine un procent 1 pe 5, 1 pe 10, 1 pe 20. Ok? Altfel n-ar exista un Ronaldo, n-ar exista un Picasso, n-ar exista un Da Vinci, n-ar exista 1.000.000.000 de exemple de genul ăsta. Și trebuie să învățăm să ne raportăm la exemplele care sunt corecte. Bun. Și atunci, într-adevăr, includerea într-un mediu, ca și a devenit alcoolismul boala secolului din punctul meu de vedere mai mult decât jocurile de noroc. Pentru că eu beau, tu bei, noi bem, ei, ele beau, deci băutul e principial ok. Eu înșel, el înșeală, ele înșeală, deci înșel și eu. E o consecință de cele mai multe ori a mediului, dar asta prin extrapolare, pentru că în prostia noastră nu avem ritualuri intelectuale, nu avem ritualuri de cuplu, nu avem ritualuri de familie. Eu pot să am prieteni care pot face toate nenorocirile pământului. Dacă eu cu partenera mea îmi cultiv relația, după cum spuneam mai devreme, mergem la teatru, mergem la film, venim la voi, veniți la noi, plecăm împreună undeva, ne plimbăm prin parc, ne plimbăm cu bicicletele, ne bucurăm unii de copiii celuilalt și împreună de o grămadă de alte lucruri. Nu prea mai încap lucrurile astea în viața ta. Creierul este, pe mine dacă mă întreb, eu știu exact ce am de făcut principial anul ăsta, în câte conferințe mă duc, câte workshop-uri țin, câți pacienți o să am, ce o să fac în weekenduri de principiu, abia aștept să vină vara, sunt concentrat pe familia mea. Mult mai mult decât să mă întâlnesc cu gașca mea de prieteni care să-mi spună hai să facem nu știu ce. Face, nu. Că trebuie să vă ducă cineva acasă după aia. Bun. Ai zis de copii. Apropo de copii. Copiii salvează o relație sau amână o ruptură? Nu, copiii adâncesc o ruptură. Pentru că, din păcate, foarte multe dintre femei aduc pe lume un copil pentru niște motive care n-au nicio legătură cu definiția copilului ca atare. Definiția apariției copilului pe lume ar trebui să fie următoarea. Ramona, atât de bine ne înțelegem. Așa frumoasă viață avem. Ne permitem și financiar, ne permitem intelectual, ne permitem cultural, ne permitem în privința timpului. Băi, e și păcat să nu avem o măgâldeață pe între noi. E și păcat să nu mai oferim cuiva, unui boț de carne, posibilitatea să se bucure alături de noi. Asta într-o lume literar-artistică. De obicei tu te gândești, ăsta nu prea e matur, stă mai tot timpul cu prietenii, fac un copil că responsabilizezi. Nu responsabilizezi. Dacă la responsabilitățile normale nu a achiesat și s-a ferit de ele, părându-i se că dacă duce gunoi a făcut curățenie în toată casa, copilul va face cu atât mai mult să fugă. Pentru că acel copil pragmatic presupun 3, 4, 5 luni de zile înainte de naștere, aproximativ fără sex și o schimbare a ta pe care, pentru că bărbații aleg vizual, nu mai arăți la fel de bine, eventual pentru el, sexual. Și pe tine te enervează chestia asta, iar el n-are cum să spună, eu te plăceam ca femeie așa, nu mi-am imaginat că tu cu burta arăți altfel. După naștere, sânii care sunt o plăcere din perspectivă sexuală devin altceva. Mulți dintre bărbați sunt atât de basic, ca să nu spun altfel, încât nu pot face transpunerea asta în nou plan al vieții lor. Să spună, da, putem să facem dragoste și ne putem bucura și de sân și de tine și de burtica ta înainte de naștere și de tine după naștere. Că nu spun că o vină a femeii că naște. Te poți bucura de ea în toată perioada respectivă și ea se poate bucura de tine, că e minunată. Și perioada nașterii ar trebui să fie minunată. Dacă tu aduci pe lume un copil ca să mă responsabilizezi, să mă maturizezi, să mă desprinzi de mama, să mă desprinzi de prieteni, sau, extrem de urât, că nu te simți iubită, din punctul meu de vedere, n-ai nicio legătură cu credința. Îl blasfemiezi pe Dumnezeu din punctul ăsta de vedere și pe copilul tău, care 15, 18, 20 de ani mai târziu va veni la mine și se va întreba, de ce? Pentru că prima întrebare pe care o pun unui cuplu, și am propus proiect de lege pe tema asta, 20 de ședințe înainte, pe banii statului, de a aduce un copil. Și prima întrebare ar fi,
Măi, Ramona, noi doi suntem împreună de nu știu cât timp. Mă, noi am vrea să fim copiii noștri. Foarte interesantă întrebare. Bună. Dacă tu te-ai naște aici, cu mine și cu tine, încă o dată, un alter ego al tău, ai fi bucuroasă, mă, să te uiți să zici, asta e mama, asta e tata. Ai fi mândru? Mândră? Să spui, mama este nu știu ce, tata este nu știu cum. El vine pur, săracul, lipsit de obligații. N-are nicio vină. Bun. Cât de mult contează sexul într-o relație pe termen lung, evident. Sexul celor doi. Asta zic. Am Contează încercat să mai scap de partea cu infidelitatea, dar mă întorc acolo imediat. Contează foarte mult, că este unul dintre ingredientele primare de la baza cuplului. Am mai spus-o, de obicei, 8 din 10 femei fac sex ca o cizmă, doar stau, gândindu-se că vine ăla, care e un taur, o forță a naturii și o să mă urce pe toți pereții, eu nu fac nimic, eu doar stau. El mă învârte când pe față, când pe dos, când cu spatele, când cu fața, așa mă învârte pe în aer și mă duce pe culmile fericirii. Asta e mintea femeilor, se întâlnesc și vorbesc de ce n-au ele orgasm din cauza lebădoran. Iar el se gândește, băi, mișto, vreau să fac sex. Se gândește că dacă face 3-5 minute, gata. Ca așa e la el. Dacă a intrat, ea se simte bine. Nu se simte bine dacă a intrat, prietene. Și dacă ți-ai dat drumul în 3-5 minute. Pentru ea a fost ca o pauză publicitară, nici n-a apucat să-și facă floricele. Care-i film? O să, în vreo 2 luni de zile, o să, alături de niște parteneri din Cluj, o să dăm drumul unui site de educație sexuală. Bun. Să înțelegem pragmatic ce avem de făcut în pat. Ce trebuie să facă femeia de la seducție, iartă-mă că te întrerup o secundă. Deci, practic, vorbim despre sex, că da, e important, evident, într-un cuplu, dar un sex de calitate pentru ambii parteneri. Cu implicare. Cu implicare. Dar pentru asta trebuie să știi ce înseamnă sexul. Ce înseamnă seducție, ce înseamnă preludiu, ce înseamnă acte sexuale per se, ce înseamnă postludiu. Că sunt câteva capitole pe care le vom dezbate în site-ul respectiv, încercând să cultivăm lucrul ăsta. Pentru că noi credem că suntem nativi în asta. Păi nici în sport. De-aia să naștea un Gică Hagi la 40 de ani. Că dacă ar exista nativitate, ar fi numai Gică Hagi și s-ar bate 11 de Gică Hagi cu 11 de Ronaldo și cine știe cine ar învinge. Ok? Nu ne naștem cu nativități. Rari. Am mai auzit sintagma aia. Toți copiii să naști geniali. Să mor tu. Ce ziceai? Păi ce nu s-a mers cum? La 1400, 1500, 2000 de Da Vinci. Că atunci nu ținea neapărat de părinți și de banii lor. Da? Ieșai prin talent în față. Nu, sunt oameni care se nasc și oamenii de principiu se nasc cu talente diferite. Nu naștem egali. Nu naștem egali nici social, nici financiar, nici în privința vârstei educației care va veni ulterior, culorii ochilor, înălțimii și așa mai departe. Suntem diferiți. Noi trebuie să descoperim cu ce sunt eu diferit și deosebit. Iar asta cu toți sunt genial, că de-aia s-a creat o isterie. Și avem senzația că copilul meu, care nu știe o poezie, n-a învățat, e clasa 12 și nu știe tabla mulțirii, e genial. În ce? O întreb pe mama sau pe tatăl. E genial. În ce, prietene? Ce a făcut? Schopenhauer, vorbind despre geniu, spunea în felul următor, că există 3 tipologii de oameni. Omul netalentat, pe care îl pui să lovească o țintă și nu o lovește. Cel mult din întâmplare. Omul talentat, îl pui să lovească o țintă și o lovește. Omul genial lovește o țintă pe care n-a văzut-o nimeni înaintea lui. Ăsta e doctoratul făcut în China. În China nu poți să faci un doctorat decât dacă ai adus ceva genial, decât dacă ai adus ceva care nu există. Și se vede tehnologic unde au înaintat ei. Spre deosebire de doctoranzii noștri, care mai vin cu o temă borșită, care nu 98% dintre temele alea sunt temenele, nu teme. Doctoratul a devenit puieril din punctul ăsta de vedere. Doctoratul ar trebui să fie genial. Și omul genial, din suma informațiilor, le capitalizează și le amalgamează de asemenea natură. Geniu în arta culinară este să faci un stil de mâncare, având ingredientele pe care le folosesc toți, într-o formă pe care n-a mai folosit-o nimeni înaintea ta și de care se bucură cei mai mulți. Asta înseamnă genial.
S-a născut genial. A zis nu știu cine că toți copiii s-au născut genial. Și să pe cuvântul tău. Bun. Lipsa sexului într-un cuplu. Creează Ce frustrări. spune asta? Spune ceva despre vreunul dintre parteneri sau înseamnă obligatoriu că, nu știu, s-a pierdut atracția sexuală sau că unul dintre parteneri înșală? Pentru că cred că cam astea sunt primele gânduri pe care le are cineva când spune ok, nu mai facem sex Știi? sau facem foarte rar. Manualul de diagnostic, când spui de dorință, spune în felul următor. Prima dată, excluderea factorului medical. Ulterior, excluderea factorului psihologic. Poate tu nu vrei să faci sex sau partenerul tău nu vrea să facă sex pentru că aveți o afecțiune medicală. Tu dacă vii și îmi spui, unul dintre noi nu face sex, la doctor. Analize să vedem. Poate avea legătură cu sistemul endocrin. Poate avea legătură cu ceea ce te poate îndruma un ginecolog. Nu e treaba mea. Aspectul medical nu e treaba mea. Este treaba specialităților distincte. Deci la medicul de familie și îți dă el o sumă de analize și o sumă de specialități la care trebuie să mergi. Odată ce s-a exclus factorul medical, mergem în factor psihologic și pot fi anumite afecțiuni sau adicții care pot inhiba dorința de sex. Poate fi o depresie, poate fi o tulburare bipolară, poate fi o schizofrenie, poate fi o ciclotimie, poate fi o distimie. Pot fi multe afecțiuni care inhibă dorința. Poate fi o adicție. Fumezi ce nu trebuie, bei ce nu trebuie, te droghezi cu ce nu trebuie, joci prea mult jocuri de noroc care te duc într-o zonă de a-ți elibera dopamină excesiv în dauna celorlalți neurotransmițători și trăiești din ele. Dacă le excludem și pe alea, venim la punctul 3. Nu te mai place pe tine, a apărut altcineva. Încet ajungem și în punctul ăla. Exact. Sau, mai devreme, poate fi și o anxietate, o pseudonevroză de contact, în care tu l-anxietezi. Tot timpul nu face cum trebuie, nu face bine, nu face ce ar trebui, l-anxietezi și la mine, dacă tot nu, aia e. Nu mai fac. Cu tine, eventual. Și abia după aceea, repet, putem, trecând prin toată această clasificare, descoperi unde se află problema de facto. Bun. Câtă informație. Există compatibilitate sexuală? Pentru că am mai auzit asta cu din prima. Da. Pentru că a face sex este o artă și un talent. Unii sunt mai talentați de la natură, alții nu. Unii sunt mai dotați de la natură, alții nu. Unii trec mai ca gâsca prin apă, a avut 20 de partenere. Da, intra bou și a ieșit vacă. Din fiecare rață n-a înțeles nimic ce le place femeilor. Și alții nu. Deci, aici vorbim prima dată de un talent nativ. Sunt oameni care de la natură au această nativitate. Oameni care capătă prin muncă asiduă informații, le aplică și atunci devine un partener sexual mai bun. Și alții care trec ca gâsca prin apă prin viață. El știe că a făcut sex cu 10 femei și că în 3 minute pe toate le urca pe pereți. Dacă tot vorbim de partea asta, de sex, de sexualitate, libertatea sexuală modernă, ne destabilizează sau ne poate, ne poate apropia, să zicem? Mai era una. Libertatea sexuală, libertatea de relație nu ne poate afecta dacă noi doi ne iubim pe bune. Până în momentul în care, pe principiul lui Pavlov, totul pe lumea asta este stimul-reacție. Noi putem, dacă tu ai venit și mi-ai spune Constantin, uite, eu și partenerul meu îți dăm €1.000.000, ca să nu avem vorbe, să ne faci perfect compatibili, să nu fim dispuși niciunul să înșele și dacă va apărea oportunitate pentru vreunul dintre noi, să nu ne ducem. Și eu îți mulțumesc frumos pentru suma asta, dar e mult prea mare și nu pot să o iau, pentru că e ca cel mai. Nu există varianta asta. Singura variantă pe care eu pot să o am dacă eu o cunosc pe prietena ta, Maria, este eu să fiu cea mai bună varianta mea. Dar dacă apare unul absolut superb, adorabil în viața ei, parcă îți pare rău și ție. Pentru că te mai întrebi, îmi plac exemplele astea, dacă ar fi sorta ce îi spune, să rămână cu tine sau să se ducă cu ăla. Ok? Același lucru în cazul tău. Tu vii și îmi spui, Constantin, ce să fac eu să nu mă înșele partener? Și la un moment dat apare Maria, superbă, minunată, delicată, dispusă, mult mai senzuală decât tine.
mult mai puțin conflictuală decât tine. Și eu te întreb, bă, dacă bărbatul tău ar fi fractul, ce îi spune, să rămână cu tine sau să se ducă cu aia? Nouă ne plac tabuurile astea, fiind o nație ipocrită și în care cultura a fost doar tranzitorie de-a lungul vremii, fiind călărită de o seamă întreagă de nații, din care n-am înțeles mare lucru, doar genetic. Avem cele mai frumoase femei din lume. Noi vrem asta, să fiu sigură că nu o să mă înșele niciodată. Și eu îți spun, băi, Ramona, nici tu nu ești sigură că nu o să-l înșeli niciodată. De ce cauți siguranța în altul când tu nu ai față de tine, dacă ar fi să nu fii ipocrită? Că mai aud din ăștia să bag cu... Eu n-am înșelat niciodată, spuse el. Și am avut variante. Ce variante ai avut, mă, Gică? Ce variante ai avut? Pentru că dacă ai avut variante superbe și n-ai făcut-o, ești dependent. Dacă ai avut variante superbe și n-ai făcut-o, bă, atunci ești mega inteligent și bravo ție. Da, ghiși ce? Din 1000 de personaje care se bat cu pumnul în piept, dacă alegi unul, Ramona, care să fie avut toate variante, băi, am fost la conferințe, femei superbe care au venit spre mine. Nu, Ramona, nu m-a interesat. Nu, bă, mi-am ținut conferința, eu la conferințe mă duc, țin conferința, plec. Nu mă interesează, am alte lucruri pe care vreau să le fac după. Nu mă interesează feedback-ul celor de pe net, nu mă interesează feedback-ul la conferințe, mă interesează feedback-ul internațional. Mă interesează oamenii de profesia mea, de la care eventual am ceva de învățat și care sunt în domeniul meu și își pot da cu părerea. Restul nu mă interesează. Și atunci revin, că am dat un exemplu cum îmi place să dau și în terapie. Niciunul dintre noi n-am putea garanta 10.000% că n-am înșelat pe principiul lui Pavlov stimul-reacție. Poate dacă n-ai înșelat, stimulul n-a fost în consecință. Pentru că mă îndoiesc, dacă exista, cum credem noi, Dumnezeu care se îngrijește de Constantin și ăla care se bate cu pumnul în piept, eu n-am înșelat niciodată. Dacă ar avea îngerul care l-am înșpris cu ceilalți îngeri, ar spune, ia să-l încercăm pe ăsta. Uite pe prea minunatul ăsta care n-a făcut-o niciodată. Și eu aduce pe Maria, pe Camelia, pe Georgiana. Toate disponibile, toate dispuse, toate drăguțe, toate finuțe, toate arătând de senzațional, toate mirosind fantastic. Mă îndoiesc că nu o să-și mulgă penele îngerul ăla la un moment dat, că uite frate cum a luat ăsta pe câmpie. Cu un ochi plâng, cu unul râd, mă bucur de informație, parcă îmi pare și rău de ce aud, da? Mie îmi plac lucrurile relevante din societate. Da. Trebuie să ieșim din schizmele alea care au pretenția de teoremă că societatea este într-un fel. Că ne-am dorit noi, în frica noastră, societatea să fie într-un fel. Eu sunt perfect adaptabil societății din care fac parte. În fond și la urma urmei, Darwin a spus că nu este cea mai puternică specie, ci cea mai flexibilă, cea mai adaptabilă. Mai vreau să plâng un pic pentru că mă uitam, aruncam o privire acolo și eu nu înțeleg când a trecut timpul atât de repede, dar mai vreau măcar o întrebare așa să pun și de obicei spun că am multe întrebări, de data asta o să spun adevărul. Pregătisem 67 de întrebări. Păi, acum, draga noi mea, mai trebuie să mai avem un episod. Că răspund cu da și nu e o problemă. Ar trebui să mai facem un episod în care să vorbim și mai mult, sau măcar să reușesc să pun toate întrebările, dar depresia la femeie vine mai des din epuizare emoțională sau? Vine din epuizare emoțională, dar epuizarea emoțională de noi e o sintagmă general valabilă. Epuizarea emoțională poate veni dintr-o carieră prost înțeleasă, dintr-o relație toxică, dintr-o relație cu un copil 2-3 pe care nu și-a permis, de a făcut împotriva naturii, dintr-o relație toxică ghiși cu cine? Prietenele sau familia. De multe ori ne îmbolnăvesc prietenii sau ne strică viața familia de origine și noi nu conștientizăm. Am mai spus în podcasturi și vreau să spun și la tine. Când eu m-am cuplat cu tine, este foarte important să știm opinia familiei tale, familiei mele. Sunt oameni care au mult mai multă experiență decât noi, de viață. Și trebuie să decelăm ce consideră părinții tăi a fi defectuos la mine, ce consideră părinții mei a fi defectuos la tine. Și pentru că suntem români, trebuie să ne dezbrăcăm de ipocrizie și să înțeleg, băi, ce au zis părinții tăi? Că nu te iubesc când ai ajuns pentru că.
nu mă uit cu dragoste la tine, nu te plimb, nu facem nu știu ce. Băi, uite ce sfat bun, hai să facem o echipă. Ce spun părinții mei? Băi, îți plac cam mult bârfele, stai mai mult la bârfe cu fetele și mie vii și îmi povestești ce s-a întâmplat astăzi la serviciu la 7 și la 9:30. Încă n-aflasem ce s-a întâmplat azi la serviciu, că erai la a mia acoladă, peste o paranteză pătrată, paranteză rotundă și așa mai departe. Familiile de origine pot fi toxice sau pot fi benefice dacă n-am fi ipocriți. Prietenele. Vin prietenii și îmi spun despre tine, vin prietenele și îți spun despre mine. Băi, e minunat că se întâmplă asta. Noi fiind o societate arbitrară vom spune nu e importantă opinia prietenilor sau este excesiv. Nu. E la capitolul știați că, bă, uite ce spun prietenii mei despre tine, că nu te îmbraci mișto sau că nu vorbești nu știu cum cu mine. Ia să analizăm chestia asta, că poate fi interesant. Să vedem, ei îmi dau feedback-uri conform cu frustrările lor, conform cu gelozia lor legată de relația noastră, sau chiar sunt bine intenționați. Și în felul ăsta îmi dau seama care sunt prieteni, că familie de origine nu mi-o pot alege. Acolo unde ai tăi au dreptate, le dăm dreptate și cultivăm relația cu ai tăi. Acolo unde n-au dreptate, e treaba ta să le spui că n-au dreptate, nu e treaba mea. Că pe mine mă vor urâ veșnic, pe tine vor trebui să te înțeleagă. La prieteni același lucru. Ce e bun, păstrăm, e inclusiv prietenii, ce nu e bun, trimitem cu prietenii la plimbare. Cariera, același lucru. Hai să vedem cât timp. Este veșnica definiție pe care am dat-o muncii. Munca e activitatea care îmi permite să cumpăr restul vieții mele. Bă, Ramona, muncește atât de mult încât, indiferent de cât câștigi și cât câștig, noi nu avem timp să ne bucurăm de viață. Hai să facem ceva pe tema asta. Nu trăim la 1600, ieșim afară și cultivăm câmpul. Dar persoane inteligente, hai să luăm o decizie pe tema asta. Nu acum! Dar hai să ne gândim printr-o ecuație de 3 simplă. Dacă munca asta ți-a tot timpul pentru banii ăștia, care ar trebui să fie munca și câți ar trebui să fie banii care să ne permită să ne bucurăm de viață? Și în felul acesta nu mai apar afecțiunile astea. Pentru că planul meu de viață presupune să nu mai apară. Terapia cu care am mare succes în Europa, la noi mai puțin, trebuie să o recunosc, presupune faptul că oamenii au 3 rădăcini. Familie, familia de origine, familia nou constituită, carieră și societate. FCS, nu clubul. Familia de origine am explicat, familia nou constituită am explicat că este important, ascultând, du-te și vorbind despre noi, să găsim cea mai bună și propice variantă de a fi un cuplu mișto. Cariera am explicat prin prisma muncii și viața socială este din nou rădăcina care la români n-are niciun pic de... E un firișor, așa, există, dar rolul ei lipsește cu desăvârșire. Pentru că acolo este toată suma ritualurilor. Eu am să te întreb ca în privința carierei. Spune-mi câți bani câștigi, spune-mi ce îți cumperi de banii pe care îi câștigi. Ca să spun dacă merită efortul sau nu. Ai spui câștig 10.000 de euro pe lună. Minunat. Ce cumperi cu bani? Mi-am cumpărat nu știu ce, mi-am cumpărat. Nu, ales lucruri. Știi care e partea proastă cu lucrurile? Nu știu că există. Eu spun, mi-am cumpărat o mașină de 100.000 de euro. E superb că ți-ai cumpărat-o. Știi cât îi pasă mașinii de tine? E fiare. Nu interesează. Pe cine vrei tu să impresionezi? Și atunci rămân ritualurile acelea din societate, în care tău n-ai de mașină, mergem cu bicicletele. Hai să ne întâlnim, hai să mergem mai des la film. Românii când se întâlnesc în privința carierei și societății, nu își permit societate pentru că muncesc mult și că își cumpără lucruri pe care nu și le permit. Și atunci devii sclavul lucrurilor. Omul în România este sclavul la 2 elemente importante. Al oamenilor, familie, prieteni și al lucrurilor. Da. Și atunci, în loc să-și omogenizeze cele 3 rădăcini pentru a fi un stejar falnic, ce vreți voi, o floare superbă, se ofilesc. Pentru că se bat în lucruri și în frustrări. Eu de asta, între prieteni, nu ascult frustrările. Dacă mă întâlnesc vreodată cu tine și încerc să povestești despre nu știu cine, o să te întreb de la bun început. Ceva de bine? Nu vreau, nu mă interesează. Mai bine mă uit la un serial. Mai bine admir niște opere de artă. Mai bine vorbesc cu un prieten arhitect. E mult mai interesant, decât să-mi povestești tu 3 ore
Cu Maria e supărată pe George că George bea. 3 ore? Păi ce vina mea? Aici este din nou stilul de comunicare, din păcate, a foarte multor dintre femei. Îți povestesc enorm de multe inutile. Și răspund, da, am nevoie să vorbesc. E minunat că ai nevoie să vorbești. Dar ăla n-are nevoie să te asculte atât de mult. Pentru că tu nu transmiți o informație. Imaginează-ți că nu ești un profesor universitar care ține o prelegere, de 2 ore mai târziu mi-amintesc că n-am fost la toaletă. Ești boring. Plictisitoare. Vezi? E misogin, jignește femeile. Iubita mea, dacă eu sunt misogin, înregistrează 10 discursuri de ale tale și ascultă-le. Nici tu nu te asculți pe tine. Vorbind. Nu sunt misogin. Vreau doar să fiu un îndreptar și să înțelegi că în loc să-mi povestești 3 ore de Maria care e supărată pe George că bea, mai bine să mergem să ne plimbăm în parc și să vorbim de Picasso, că tu știi mai multe decât mine. Sau luăm un prieten arhitect, că suntem dobitoci amândoi, și ne povestește el de perioada roză a lui Picasso. Dar un prieten inginer ne vorbește despre arhitectură, că mergem pe un parc și spune, uite, ăsta e stilul arhitectonic, nu știu. Uite, ăsta este nu știu ce. E fabulos, de ce te-aș asculta pe tine 4 ore cu George și Maria? Multora le spun, dacă s-ar scrie o carte despre viața voastră, n-ar citi-o nimeni, că nu se întâmplă nimic în cartea aia. Și tu trăiești nimicul ăla cu o pasiune atât de morbidă, încât nici măcar nu-ți dai seama că tu ești de uzură pentru tine însuți. Și tu vrei să faci copii. Și vrei să ai prieteni. Și vrei să fii iubită. Că e greșeala pe care o fac și bărbații și femeile. În egală măsură. Nu ești iubibil, vorba cântecului. Bun. Și atunci eu spun, cei care vin, fac un antrenament de fericire pentru a deveni iubibil, pentru că scopul vieții, Ramona, e să fii iubibil. Iubibil diferit. Tu mă iubești că îți place cum vorbești despre psihologie, te iubesc că îmi place cum vorbești despre mass media, îl iubim pe George pentru că ne place cum vorbește despre arhitectură. Asta e iubibil. Iubirea nu este confundată cum o fac oamenii basic. Doar tu mă dorești, eu te doresc. Ci e mai mult de atât. Iubirea este să ne iubim de tot ce ne-a dat Dumnezeu. Cineva care termina biologia să ne ducă pe într-un parc. Băi, e fascinant să descoperi parcul cu unul care are o profesie săracul de nu-l bagă nimeni în seamă. Am scris la un moment dat pe blog o grămadă de articole, peste 400. Unul dintre ele e jurnalul unui profesor de istorie. Cât de amărât trebuie să fii, să știi istorie, să știi geografie, să știi chimie, să știi biologie, să știi anatomie. Băi, și să nu poți să împărtășești într-un mediu de țărani care preferă să bârfească de dimineață până seara niște subiecte de bârfă absolut deplorabile. Mie, pentru a fi înțeles, nu sunt misogin, n-am nimic nici cu femeile, nici cu bărbații, eu am ceva cu oamenii care n-au poveste. Nu mă plictisi. Țin atât de mult la mine și nu e egoism, nu e narcisism. Dacă tu spui că sunt egoist și narcisist, îți spun ok, vino tu și vine Mircea, prietenul meu arheolog. Dacă ție ți se pare că eu ar trebui să te aleg pe tine doar pentru că ești prietena mea, mai bine erai câine lup. Am înțeles. Mulțumesc. Cu drag. Sunt sigură că trebuie să continuăm cu un al doilea episod curând, pentru că aș mai fi vrut să vorbim și despre gelozie și despre... Aveam mai multe în plan, dar încă o dată mulțumesc tare mult. Informații autentice, informații de calitate. Iar vouă, ce pot să vă urez decât să rămâneți alături de mine, să dați, știți deja, subscribe și like și comment. Până la următorul episod Glow by Ramona.